Bună, dragii mei, bine ați revenit la previziunile voastre pentru energia lunii aprilie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Fecioară. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, pentru că luna aprilie se anunță a fi una foarte intensă. Vă mulțumesc tuturor celor care v-ați abonat, vă urez să aveți o lună minunată. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Vă invit să apăsați butonul de like și de subscribe dacă considerați că rezonați cu mesajele de aici. Așadar, pe 2 aprilie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, și-a început perioada de retrogradare prin semnul Berbecului în casa a 8-a. Casa a 8-a reprezintă taxele și impozitele, datoriile, resursele împărtășite, asigurările medicale. Reprezintă sexualitatea, puterea, transformarea, moartea și renașterea. Este o casă karmică care are legătură cu subconștientul propriu, dar și cu posibilitatea de a vindeca traumele. În perioada de retrogradare, Mercur va face un pas metaforic înapoi pentru a relua niște teme rămase în discuție sau în mentalul vostru, cel puțin din ultima perioadă. Taie conexiunea cu mentalul colectiv pentru a vă ajuta pe voi să vă recâștigați independența. Berbecul este un semn cardinal de foc, energie brută, a fi. În acest context, Mercur vine și întrerupe spiritul de turmă pentru ca voi să vă puteți vindeca, să înțelegeți cine sunteți, să descoperiți cine sunteți, să vă cunoașteți mai bine și să vă recăpătați autonomia. În acest context, Mercur vine și vă ajută să achitați datorii dacă aveți, să reluați niște discuții care au legătură cu resursele voastre împărtășite, cu contracte deja semnate, cu clauze. Trebuie să ținem cont de faptul că energia Berbecului este una foarte directă și impulsivă. Atenție să nu izbucniți, atenție să nu trageți foarte repede niște concluzii. Atenție să nu luați niște hotărâri finale și pripite în acest context, pentru că tot aici se va produce și eclipsa. Dar până la eclipsă avem pe 5 aprilie intrarea planetei Venus aici în Berbec, în casa a 8-a. Venus este zeița frumuseții, care are legătură cu senzualitatea, cu banii lichizi, stima de sine, cu iubirea. În consecință, acum puteți face bani prin intermediul celorlalți sau la nivel de resurse împărtășite. Partenerii voștri de viață, dacă aveți o relație stabilă, au parte de măriri salariale sau prin intermediul partenerilor voștri de afaceri, prin intermediul clienților, veți vedea că veniturile voastre cresc sau pot crește. Tot aici mai poate aduce acest tranzit, pentru că Venus se regăsește lângă Mercur în perioada de retrogradare, comunicarea cu cineva din trecutul vostru cu care credeți că relația s-a încheiat definitiv. Există o modalitate sau o șansă sau o predispoziție către comunicare nouă. Vine cu senzualitate Venus aici în casa sexualității. Vine cu foarte multă carismă, cu foarte multă putere magnetică de atracție. Atrageți bani, atrageți iubire, atrageți senzualitate, atrageți și foarte multă pasiune. Pe 8 aprilie va avea loc aici eclipsa de soare din Berbec, despre care toată lumea vorbește în acest moment pe internet. Această eclipsă este o energie foarte puternică, ne dă un sens al predestinării și vine cu schimbări destul de dramatice, dar și de benefice pentru noi, care au legătură cu această casă, cu veniturile partenerilor, clienților, partenerului de afaceri, cu veniturile din resursele împărtășite, contractele deja semnate. Poate veni aici cu noutate, cu un nou angajament, cu o căsătorie, cu o relație foarte pasională, sau vă poate aduce pe cineva din trecut pentru a regla conturile. Energia este una foarte bună, întrucât o eclipsă în viața noastră ce atinge, marchează. Vorbim aici despre potențialul de a achita niște datorii, de a ne elibera, de a tăia odată și pentru totdeauna niște legături karmice, de a îndepărta din viața noastră energie toxică, dar și posibilitatea de aliniere la un plan de conștiință mai înalt. Pe 19 aprilie, Taurul este activat prin tranzitul Soarelui în casa a 9-a. Taurul este semnul care guvernează corpul fizic, este semnul care ne vorbește despre siguranță. Iar casa a 9-a ne vorbește despre studii înalte, despre cunoaștere aprofundată, despre chestiuni legale, internaționale, juridice, despre alte civilizații, dar și despre credință și spiritualitate.
Mă simt în siguranță în străinătate sau acum, pentru că am parte de această eclipsă la nivel de resurse împărtășite, poate îmi vine vreo idee să mă relochez în străinătate pentru că am senzația că de acolo voi avea eu mai mulți bani, voi putea să fac eu mai mulți bani sau poate acolo am un partener, poate acolo în acest moment încep o relație de iubire cu cineva. Aici, pe 21 aprilie, va avea loc marea conjuncție dintre Uranus și Jupiter, care se perfectează odată la 14 ani, însă în Taur nu o vom mai experimenta în această viață. Uranus este semnul inovației, al surprizelor, al șocului, al schimbărilor bruște. În timp ce Jupiter este planeta înțelepciunii, este arhetipul care ne ajută să ne dezvoltăm, este cel care guvernează de drept această casă, este profunzimea din noi înșine și imaginea de ansamblu, cunoașterea adâncă, înțelepciunea. Această conjuncție aici poate veni cu surprize, cu chestiuni neașteptate care au legătură cu legea, cu studiile, cu spiritualitatea, cu trezirea în conștiință, dar și cu străinătatea. Această conjuncție are scopul și sensul de a aduce abundență în viața noastră, de a ne ajuta să facem pași siguri înainte către un viitor strălucit. În acest context pentru voi, dacă așteptați vreo șansă să vă relocați, poate fi benefică. Pentru alții dintre voi este trezire în conștiință, întrucât traversăm zile de trezire în conștiință în masă la nivel de umanitate. Pentru alții dintre voi este zguduirea credinței sau acel element de surpriză. Nu credeam că în sfârșit pot să semnez acest contract care mă ajută să îmi achit datoriile sau să îmi pun bazele unei noi afaceri. Sau nu-mi vine să cred, pentru că vorbim despre o casă a religiei, că am primit această cerere în căsătorie. Pe 24 aprilie avem parte de evenimentul de lună plină din Scorpion, din casa a 3-a. Aici vorbim despre familie extinsă, despre drumuri pe distanțe scurte, despre comunitate, cartier, despre frați, surori, despre tehnologie, despre transporturi, despre comerț, dar și despre comunicare, studii, cursuri. O lună plină aduce finalitate, concluzie și ce facem de acum înainte, în arhetipul Scorpionului, care și el la rândul îi spune transformare, moarte și renaștere. În acest context, ceva nou începe pentru voi. Concluziile din ultimele 6 luni pot fi corectate. Poate se opresc niște drumuri pe care le făceați până acum și în sfârșit puteți să vă relocați. Pentru alții dintre voi se mută niște vecini, părăsesc pentru totdeauna cartierul sau poate voi vă mutați din cartierul în care locuiți acum. Poate ăsta vă este planul și în sfârșit reușiți să faceți aceste lucruri. Poate unii dintre voi veți încheia un fel de terapie, căpătați un fel de vindecare, vă împăcați cu rudele voastre, cu neamul vostru. Iar pentru alții dintre voi această lună plină poate aduce excluderea unor membri din familie pentru totdeauna. Sau o diplomă, niște cursuri pe care le-ați absolvit, o titulatură, o certificare pe care acum să o folosiți în casa 8-a, acolo unde eclipsa se produce, ca să vă sporiți veniturile. Pe 25 aprilie, Mercur își reia mersul direct în casa 8-a în Berbec și acum este ca și când toate motoarele sunt alimentate, toate pânzele sus, va spune Mercur aici. Acum că știi cine ești, tu cu tine însăți, acum că ți-ai recăpătat independența, autonomia, individualitatea, știi ce vrei, știi ce îți dorești, la ce te gândești tu acum? Pentru că, uite, ideile tale pot fi geniale, briliante și le poți pune în practică rapid. Hai, acționează! Curaj și determinare, voință și consecvență, pentru că poți. Și toate acestea vor fi susținute și de Marte, care intră și el în Berbec aici în casa 8-a pe 30 aprilie. Și spune acum ori niciodată. Trenul se află pe peron. Te urci sau nu te urci? Este acel moment în care să faci ceva pentru viața ta. Vrei să te simți în siguranță, vrei să înțelegi cine ești și de unde vii? Încearcă să te cunoști pe tine însuți, dar prin propria ta lentilă a realității, independent de familie, de neam, independent de cartierul în care trăiești sau de rutina ta zilnică. Poți să faci și să fii mai mult decât ceea ce crezi tu acum că ești. Însă ceea ce crezi tu acum că ești îți definește realitatea și toate aceste predispoziții și tranzite pot trece foarte ușor pe lângă tine și lucrurile pot rămâne exact așa cum le vezi și acum în realitatea ta. Ideea este să
fructificăm aceste tranzite, să profităm de energia bună a momentului prezent pentru a ne dezvolta și pentru a fi bine, fericiți. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Fecioară aprilie. Efort. Și numărul 13. Efortul să te schimbi. Tu să te redefinești, să știi ce vrei, cine ești, pentru că atunci când știi aceste lucruri, atitudinea ta va fi ca o armură care te va proteja de tot ceea ce te temi sau de ceea ce nu ai nevoie în această viață. O schimbare la nivel de comunitate, o schimbare la nivel de cartier sau o schimbare care se petrece la nivel de familie extinsă. Pentru alții dintre voi este energia din casa 8-a, care spune moarte și renaștere, o nouă viață, te simți în siguranță la nivel de sexualitate, la nivel de putere, la nivel de intimitate. Pentru alții dintre voi, dacă până acum a fost un efort să achitați niște datorii, de acum puteți face un plan nou, o reevaluare, o recalculare, pentru că veți avea succes. Tot în această lună va avea loc conjuncția dintre Saturn și Marte, care pentru voi va avea loc în Pești, în casa a 7-a. Casa a 7-a este cea a relațiilor, unde poți acum tăia conexiunea karmică cu oamenii care nu îți mai servesc, cu care nu mai rezonezi. Este o energie foarte benefică, ți se spune poți avea relații de lungă durată, uite se schimbă niște lucruri, ăsta este momentul, te-ai maturizat, ești stabil, ești în siguranță, dar pentru asta trebuie să depui efort. Începe un nou ciclu de viață aici în zona relațiilor, puteți cunoaște pe cineva sau vă puteți îndepărta dintr-o relație care a fost toxică, care a avut rol karmic, dar care v-a ajutat să vă maturizați. Natură, casa 7-a și casa a 4-a. Pentru unii dintre voi, pentru a cunoaște pe cineva, este important să faceți mișcare, să ieșiți din casă. Pentru alții dintre voi, viitorul vostru se află în natură, se află în excursii sau în zona aceasta de ecologie. Are natura răspunsurile pentru tot ceea ce vă doriți voi. Pentru alții dintre voi, un schimb energetic acum va fi foarte natural. Efortul tău nu va fi un efort peste măsura puterilor tale, ci trebuie doar să faci ceea ce trebuie și în mod natural vei materializa ceea ce îți dorești. Este importantă intenția și acțiunea. Iertarea, casa a 9-a, unde veți avea conjuncția dintre Jupiter și Uranus, trebuie să iertați ceva, trebuie să vă înțelegeți subconștientul și ce aveți acolo și de ce acționați într-o anume manieră, dar și casa a 6-a care vine cu amprentă pusă pe sănătate, pe rutină, pe mentori. Cineva în care tu ai avut încredere poate te-a trădat și este momentul să ierți. Sau este vorba despre faptul că dacă nu ierți, există potențialul să te îmbolnăvești, întrucât emoțiile tale negative produc ravagii în corpul fizic. Și schimbare la nivel de relație. Viitorul sună bine, este vorba despre comunicare aici, despre acel pas important pe care îl poți face. Este o schimbare foarte naturală pe care o poți face în acest moment, fie să ierți pe cineva, fie să mergi mai departe, fie să ajungi să-ți cunoști partenerul, dar prin a te cunoaște pe tine însuți în primul rând. Să te conectezi cu Gaia, cu planeta Pământ. Uite, din nou ideea de natural. Lucrurile pe care poate unii dintre voi le faceți nu sunt naturale. Asta înseamnă în felul următor, că nu sunteți în direcția potrivită. Iar prin această eclipsă de soare din casa 8-a, care ne vorbește despre intimitate, siguranță, dar și despre resurse împărtășite, vi se arată drumul și calea către altceva. Trebuie doar să ținem ochii larg deschiși și să mergi cu acest flux natural. Vedeți, voi aveți foarte multe elemente de natură acum, vi se arată fie o direcție către altă țară, către altă localitate, către alt serviciu, către altă industrie pentru unii dintre voi, o schimbare de mașină sau să vă mutați
în natură, să încercați să faceți lucrurile diferite în acest moment. Inspirație și curaj. În această lună veți avea niște idei care vă vor ajuta să ieșiți dintr-o buclă karmică în care ați fost prinși, dar evident că toate acestea vin din intenția voastră, să vă doriți voi să aveți parte de această schimbare. Și din nou un flux. Avem de 2 ori aceeași carte. Conform expresiei, suntem pe val, lucrurile pot veni către voi ușor, însă atenție că trebuie să le și observați. Sau pentru alții dintre voi, graba strică treaba, nu accelerați atunci când nu este cazul. Și inovație. Casa a noua, unde se produce conjuncția dintre Uranus și Jupiter. Trebuie să-ți schimbi strategia, trebuie să gândești mai înțelept, trebuie să fii un vizionar. Asta spune această lună pentru voi și despre voi. Modalitatea prin care voi acum puteți să vă faceți niște planuri de viitor foarte stabile, foarte sustenabile, astfel încât să nu ajungeți în pericol, astfel încât să nu riscați mai mult decât este cazul, astfel încât să fiți în siguranță. Este o lună foarte bună. Fecioară, relații. 9 de monede. Planul material. 4 de cupe. Și planul emoțional, cavalerul de cupe. În zona relațiilor, 9 de cupe spune că pentru cei singuri, dacă voi știți cine sunteți mulțumiți și liniștiți în viețile voastre și vă înțelegeți din ce în ce mai bine și ajungeți să intrați într-o zonă de siguranță la nivel de intimitate, să fiți bine cu voi înșivă, în mod natural în această lună veți avea parte de o situație, de un cadru, de un context prin care puteți cunoaște pe cineva care este la fel de echilibrat ca și voi. Vi se spune să lucrați mai mult la armonia dintre suflet și minte, la echilibrul dintre profesie și viața personală, pentru că puteți întâlni pe cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici sunt 2 aspecte. Fie unii dintre voi petreceți foarte mult timp la locul de muncă și există o deconectare la nivel emoțional aici de familia voastră, fie unii dintre voi căutați să vă sporiți veniturile pentru familia voastră. În tot cazul, această lună vă sprijină la nivel financiar să vă simțiți împliniți, astfel încât să vă simțiți într-o zonă de confort și la voi în casă. Iar pentru cei care sunteți în perioada de despărțire, pentru unii dintre voi, persoana la care vă gândiți voi acum nu are niciun plan de viață, există o potențială revenire. Ia uite, împărăteasa. Atrageți magnetic, senzual, erotic pe cineva în viața voastră. Cineva este aici ca și când v-a așteptat de o viață, dacă sunteți singuri și puteți întâlni pe cineva într-o formă foarte, foarte, foarte inedită. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, unii dintre voi puteți avea un copil, iar pentru alții dintre voi va fi o lună foarte bună de reconectare la nivel intim cu partenerul vostru. Veți vedea că partenerii voștri au cumva parte de o creștere financiară și voi acest lucru vă face bine. Sau pentru alții dintre voi există aici o validare, complimente care vă fac bine în relațiile voastre. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, această persoană de care v-ați separat voi acum, în mod natural va fi atrasă de voi, însă atenție să nu redeschideți un alt ciclu karmic. Există potențialul să vă împăcați cu cineva, dar în egală măsură există și potențialul prin care înțelegeți cât de valoroși sunteți, stima voastră de sine crește, vă veți fi vindecat și porniți către un alt drum, o altă direcție. 9 de monede din nou, 2 oameni singuri care se întâlnesc și se iubesc. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, din nou, există acest potențial prin care voi și fostul sau fosta v-ați vindecat, v-ați înțeles și în mod natural se produce o reconectare. Sau cel puțin este o încheiere naturală, este o concluzie naturală de care puteți avea parte în această lună. Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate, este ca și când dacă ție ți este bine și mie mi este bine. Este o lună de armonie, este o lună în care ambii parteneri s-ar putea să
aibă atenția orientată către hobby-uri, către chestii care au legătură cu casa, cu comunitatea din care faceți parte și să vă reconectați prin faptul că nu mai aveți timp să vă certați unul cu celălalt, ci mai degrabă sunteți ocupați cu viețile voastre personale, cu sufletul vostru, cu gândurile pe care fiecare dintre voi le aveți și așa se produce această aliniere la nivel emoțional. 3 de cupe, bucurie, foarte multă bucurie pentru Fecioară în această lună, pentru cei care sunteți singuri. O lună de bucurie, o lună în care puteți cunoaște pe cineva care este la fel ca și voi, vă întâlniți fix perechea potrivită. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, 2 oameni care vor același lucru, vă găsiți sensul, numitorul comun în această lună. Este o lună în care și voi și partenerii voștri vă doriți să fiți bine și vă doriți unul celuilalt binele. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, cu bucurie înainte, cumva într-un mod foarte armonios, este foarte bună energia aici, într-un mod foarte armonios, dacă vă iertați reciproc, dacă v-ați iertat reciproc, această conexiune se poate relua. Și 9 de cupe, dorințele voastre devin realitate, o lună fabuloasă pentru voi, la nivel emoțional, prin care acum să vă reechilibrați, să vă recăpătați încrederea în iubire, cei care sunteți singuri, cineva de care vă place vouă, vă corespunde. Este o energie foarte jucăușă aici, și senzuală, și erotică, și pasională, și gingașă, și nobilă. Puteți cunoaște pe cine care sunteți în relații deja, s-ar putea unii dintre voi să vă doriți să vă despărțiți, dar să fie ca o eliberare, ca o energie care vine să-mi ușureze viața. Și acest lucru se poate. Smaraldul, vindecare, fertilitate, sexualitate, pace. Mă vindec la nivel de suflet, cresc împreună cu cineva, relația este foarte puternică, iubirea este matură. Cei care sunteți singuri puteți, după cum v-am spus, să cunoașteți pe cineva care este la fel ca voi în acest moment. Oglindă, imagine perfectă, chip și asemănare. Cei care sunteți în relații deja formate, aici vine această lună cu un fel de apogeu, cu vești bune, cu voie bună la voi în casă, cu declarații, cu reconectare la nivel emoțional sau cu un copil sau aflați de nașterea unui copil. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, această vindecare sau intrați într-o perioadă de vindecare în care dacă vă iertați reciproc, aveți și în continuare un viitor împreună. Roata destinului este aici pentru voi, uite, prin energia casei a 8-a, unde dacă veți folosi perioada de Mercur retrograd foarte înțelept și nu veți acționa subit și negândit și veți gândi de 2 ori înainte să spuneți ceva, veți avea o închidere de karmă și puteți triumfa în zona relațiilor de iubire. În zona planului emoțional, 4 de cupe vine cu nevoia de a face mai mult sau de a schimba ceva. Această energie este una letargică și care denotă apatie. Sunteți fie foarte obosiți, fie v-ați pierdut motivația. Ia uite, 4 de cupe, 4 de cupe. Este ca și când la serviciu nu se întâmplă nimic nou sau am obosit să fac același lucru în fiecare zi. Însă, energia planetelor Uranus și Jupiter în conjuncție va aduce o idee, va aduce noutate. Uite, care vă bucură. Apare ceva aici care vă restaurează cheful de viață. Regele de monede. O discuție cu un șef. Veți avea parte de stabilitate sau dacă nu știați cum să achitați acele datorii sau cum să rezolvați cu taxele, cu impozitele sau simțeați efectiv că nu vedeți lumința de la capătul tunelului, începând cu luna aprilie lucrurile încep să se schimbe și să fiți din ce în ce mai abundenți și mai prosperi. Lumea, uite, se încheie un ciclu prin care voi ați luptat sau zona aceasta financiară a fost ca o luptă de supraviețuire în ultima perioadă și veți închide acest ciclu de supraviețuire pentru a fi pe plus. Poate fi un nou serviciu, o nouă colaborare, înființarea unei firme, o promovare, un bonus, precauție. Vi se spune în felul următor, nu acționa
impulsiv, fii precaut în această lună și vei vedea că lucrurile dau rezultate. Ia uite, nu sunt împlinit și în sfârșit decolez. Pacifistul și biroul. Ce interesant. Nu sunt mulțumit, simt că ceva nu merge aici. Începând cu această lună, veți vedea că lucrurile pornesc din loc. Veți vedea că aveți cum să ieșiți dintr-o încurcătură. Veți vedea că vă puteți extinde. Veți vedea că vă puteți muta. Veți vedea că, deși pare că drumul este închis, dacă voi coborâți din mașină și mutați buturuga din drum, veți avea cale liberă către manifestare. Un dar. Se întâmplă aici un eveniment care vă scoate din impas. Poate fi un serviciu nou, poate fi o veste bună, poate fi un câștig de cauză, poate fi o promovare. Uite, ceva foarte sigur din partea autorităților sau cu o autoritate dacă aveți voi o provocare, care poate însemna șeful, șefa, vreo instituție, firma în care lucrați. Dacă nu sunteți mulțumiți, începând cu această lună, se reechilibrează lucrurile. Sau pentru alții dintre voi, dacă ați încercat odată, ați încercat și a doua oară, mai există și a treia oară. În zona planului acesta emoțional, cavalerul de cupe vine cu chef de viață. Spre sfârșit de lună, așa, vine cu chef de viață, vine cu planuri de călătorie, vine cu o mașină nouă pentru unii dintre voi, vine cu declarații de iubire, cuvinte frumoase, cu blândețe, cu armonie. 10 de cupe, la voi în casă sau vă îndrăgostiți unii dintre voi pentru că apare cineva sau în sfârșit mai încercați odată și persoana cu care ați tot vorbit vă răspunde de această dată exact așa cum vreți voi. Pentru alții dintre voi este pur și simplu mi s-au aprins călcâiele, m-am îndrăgostit, fluturi în stomac. Pentru alții dintre voi poate fi apariția unui copil aici sau puteți să deveniți bunici. Pentru alții dintre voi este vizita acasă sau copiii, familia vă vizitează. Asul de cupe, vă îndrăgostiți, o nouă iubire sau lucrurile merg bine. Și dacă sunteți despărțiți și dacă aveți o relație deja, aici, la ușa casei voastre, bate dragostea. 6 de cupe. Cele mai bune cărți pentru iubire le aveți voi aici. Vă îndrăgostiți, o iubire nouă. Cineva din tinerețe sau cineva de care v-a plăcut, o persoană care vă admiră sau o persoană pe care ați admirat-o, vă deschide poarta sufletului. Pentru alții dintre voi este vindecarea de o condiție medicală, ceva ce a persistat acolo, ceva ce tot recidiva. Mă durea capul, astăzi nu mă doare, în sfârșit în această lună mă simt bine. Pentru alții dintre voi este vindecare profundă, aveți un câștig de cauză. Adevărul. Adevărul vă va elibera. Confesiunea de iubire, o declarație de iubire. Cineva vă face o declarație de iubire sau vă convingeți dacă persoana alături de care sunteți vă iubește. Este o lună foarte bună. Și vindecare. Vă vindecați. Unii dintre voi aflați o veste care vă vindecă, vă ajută să vă recăpătați încrederea în voi înșivă. Alții dintre voi aveți aici vindecare la nivel de sănătate, un diagnostic, o veste care acum vă bucură. Pentru alții dintre voi este, în sfârșit am auzit ceea ce trebuia să aud, în sfârșit știu acum ceea ce voiam să știu. În sfârșit a venit timpul. Călătorul și lăsat pe din afară, homeless. După ce am fost al nimănui, în sfârșit mă îmbarc în această nouă expediție, în această nouă călătorie, alături de cineva sau în sfârșit îmi văd viitorul, în sfârșit scap dintr-o situație care mi-a provocat neplăcere. Și încă o carte. Divinitatea. Aveți protecție divină pentru voi. Lucrurile se aliniază foarte armonios în această lună. Să vedem ce ne spun și talismanele. Am obosit să mă joc. Este o concluzie finală în această lună sau după ce ați fost plimbați când colo, în această lună aveți parte de o concluzie sau dacă ați tot fost pe drumuri, vă liniștiți în această lună. Pentru alții dintre voi este o vizită
care este foarte benefică. Trăiește în momentul prezent. Este acum ori niciodată. Veți întâlni pe cineva sau vi se schimbă viața. Fluturi în stomac, vă îndrăgostiți. Pentru alții dintre voi, atenție la stomac. Pentru că doar stresul vă poate îmbolnăvi. Doar stresul și nu văzusem talismanul. Plămânii, o gură de aer proaspăt. Simt că am aer să trăiesc. Pentru alții dintre voi, tristețea din trecut, vedeți, se încheie. Ieșiți dintr-o perioadă karmică grea. Se întinde o situație, se liniștește o situație, dar vine prin acceptare. Este ceea ce este și asta înseamnă vindecare. Uite, încetează în viața mea o situație, ies dintr-o situație, achit niște datorii, îmi găsesc un serviciu, mă liniștesc. Pentru că este timpul, 21, mă eliberez dintr-un control, lumea, încep un nou capitol în viața mea. Bun, îmi vine să plâng de bucurie sau de tristețe, dar aici sunt lacrimi care v-au fost pe obraz, v-au ars pomeții, dar de care scăpați. Uite, două drumuri, două reușite, două direcții, dar pe care le faceți voi cu mâna voastră. Acolo, în casa 7 a relațiilor, unde lucrurile vor fi bune de acum înainte pentru voi, dar va trebui să munciți, să fiți maturi și implicați și foarte serioși. Bucurie, o nouă bucurie, o nouă șansă. Sau în sfârșit este bucurie, în sfârșit avem ceea ce ne dorim, o casă împreună. Sau o cerere în căsătorie, uite, pentru care vă aranjați. O veste, cineva vă vizitează, cineva vă face complimente. Pentru alții dintre voi este o înfățișare, dar care are reușită. Berbecul, poate aveți vreun berbec în viața voastră sau este casa 8-a care spune: achit datoriile, divorțez dacă vreau, mă simt în siguranță în relația mea, la nivel de sexualitate, senzualitate, totul este bine. Mă vindec, o viață nouă începe aici pentru mine, știu cine sunt, am afacere. Sau partenerul meu în sfârșit se maturizează, își găsește și el ceva de lucru, în sfârșit ne merge mai bine, ne scoate din impas. Sau cu taxele și impozitele lucrurile se reglează. Sunt foarte multe lucruri, vindecare și inițiala T. Momentul T0, un nou început pentru voi în luna aprilie. Vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și împliniți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!